Neliniștite iernile din cai, mai sar prin sânge caii mei sălbatici, mai sar prin sânge caii cu blestem, când dorm prin bâlciuri ude, saltimbancii, și în rana nopții singură te chem. Tu strigă-mă subțire prin tunelul întortocheat risipei dintre noi, din rana palmei soarbe-mi hidromelul, iubita mea de ploaie și trifoi. Mai strigă-mă odată peste mare și ninge-te domoală peste gând, năluca hergheriilor de sare să fulgere în ochii de lup flămând. Mai strigă-mă norvegelor imperii, cascadă de uimire cum erai, să netezești cu palme iluzorii neliniștite iernile din cai. Mai strigă-te în mine uimire, în cercul nopții doare-mă puțin, ci din prăpăstii strigă-mă subțire și ninge-mă sau lasă-mă. Amin.